Hai că încerc să mă uit să nu mai lovim în altă chestie. Am pus șuruburile pe partea aceasta, cel din față aici, cel din spate aici. Atenție! Șurubul lung vine în partea din față, șurubul mai scurt vine în partea din spate. Iar pe partea cealaltă, după ce le-am așezat pe partea stângă, trebuie doar să așez motorul în poziția corectă și ele vor ieși în exterior, în partea opusă. Urmează șaiba și piulița. Și uite așa, în sfârșit, am reușit să pun motorul înapoi pe ATV. A durat mult mai mult decât mă așteptam, nu a fost o treabă ușoară. Sablarea a fost lucru care a durat cel mai mult, dar am vrut să elimin cu totul întreaga rugină din zona motorului. Am vopsit șasiul, am zincat șuruburile de prindere a motorului de șasiu și am făcut o treabă de care eu personal sunt foarte mulțumit. Mai departe, mai am destul de multe lucruri de făcut, dar acum că motorul este pus înapoi pe șasiu, ar trebui ca etapele următoare să deruleze mult mai rapid. Vă mulțumesc foarte mult că mă urmăriți, nu uitați să vă abonați și ne vedem data viitoare!